Salutare tuturor! În această zi vă voi arăta cum să faceți niște mărțișoare din elastice și acum vă voi arăta ce trebuie să folosiți. Veți folosi 20 de elastice roșii și 20 albe. Acum putem să începem. Vom lua una roșie și o vom învârti de 3 ori. Așa. Ar trebui să avem 3 noduri. Luăm 2 elastice roșii și aceste 3 noduri le punem pe acestea 2 și le punem înapoi. Așa. Luați încă 2 elastice și acestea 2 le puneți pe acestea 2. Luați încă 2 și acestea 2 le puneți pe acestea 2. Acum ar trebui să avem 3 și la sfârșit avem cele 3 noduri. Ar trebui să le luăm și să le punem pe cârlig, cam așa. Luăm 2 elastice și doar cele 3 noduri le punem pe acestea. Cam așa. Luăm încă 2 și punem primele 4. Și o punem înapoi. Mai luăm încă 2 și primele 4, iarăși, le punem pe acestea 2. Acum avem 3 și ar trebui să arate cam așa. În mijloc sunt cele 3 noduri. Le luăm cam așa și le punem pe cârlig. Așa. Luăm 2 elastice roșii și punem doar cele 3 noduri. Luăm încă 2 și punem primele 4 pe acestea 2. Și luăm ultimele 2 și primele 4 iarăși le punem pe acestea 2. Acum una și le punem pe toate acestea pe aceasta și o punem înapoi. Acum vom face un nod. O să facem un nod. Dacă nu știți, puteți, acum o să vă arăt cum. A doua o punem peste prima. Adică trebuie să treacă prin prima. Așa, și tragem. Așa. Acum aveți doar partea cea roșie. Acum vom face cea albă și o vom face la fel. Eu mă voi întoarce când o voi avea și dacă nu ați memoră cum să faceți, întoarceți-vă și uitați-vă cum puteți să faceți. Și acel alb. Acum le avem pe amândouă. O să-l aranjăm puțin. Și ca să le împreunăm, vom pune aceasta roșie înăuntru acestei albe. Și acesta roșie vom pune în acest cerc roșu. Așa. Și tragem de amândouă. Și acum avem un mărțișor
foarte simplu de făcut. Dacă v-a plăcut acest video, puneți like sau subscribe și uitați-vă mai multe videouri și abonați-vă. Pe data viitoare, pa!